Să plec la muncă în Germania. O să fie greu, dar o fac pentru noi ca să avem un viitor mai bun. Știu, doar că e greu să te văd plecând. Promit că mă întorc cu bine. Aveți grijă de voi. Ai grijă de tine. Nu-mi place deloc să plec, dar trebuie să ajung la muncă. Acasă e liniștea mea și toate rămân acolo. Rezist. O să mă întorc curând. Mișcă-te! Șantierul nu te așteaptă! Hai cu grinda aia! Lucrez, șefule. Nici o scândură nu rămâne nefixată. Transpir degeaba dacă nu termini. 20 de cui acum! Se rezolvă. Uite. Mai apăsat! Ritmul grisă! Așa bat eu, da? Grizel, ești la șantier? Da, am prins o pauză scurtă. Te rog să ai grijă de tine acolo. Tot timpul mă sperii când aud de accidente. Stai liniștită, sunt cu cască și hamul, nu pățesc nimic. Promit. Face griji. Soțul meu nu va afla niciodată. Ești sigură? Îți promit. Am grijă de tot. Cu cine vorbesc? Ce vrei? Soția ta te înșală, am văzut-o aseară cu alt bărbat. Cum? Cine dracu ești? Ce prostii spui? N-am nimic de câștigat. Era la cafeneaua de pe strada mare, se țineau de mână. Da, te sun să-ți spun că îți trimit un pachet. Am pus în el haine frumoase și ceva bun de mâncare. Ajunge mâine. Mulțumesc, Grizel. Nu trebuia, dar o Ai să-mi grijă prindă de tine. bine. O meriți. Bine. Nu, asta nu poate fi adevărat. Ai trimis actele? Chiar ai semnat? Așa se termină totul. Doamne! Vreau să știu de ce. Credeam că ai înțeles că nu mai merge. Nu te prefaci. Le-ai trimis pentru că m-ai înșelat. Ce credeai A că nu fost voi o afla niciodată? greșeală. Și mi-a spus, nu trebuia să știi, era viața mea. Era numai a mea. Viața a făcut tot. Nu s-a terminat. Nu mai am nimic. N-am nimic. Doamnă, sunt executor judecătoresc. Am aici procesul verbal de evacuare. Conform sentinței de divorț, imobilul rămâne fostului soț. Trebuie să eliberați casa astăzi. Înțeleg, nu mai am ce face, nu? Ce credeai că mă înșeli tu pe mine? Uite cine stă la volan cu lanț de aur și orașul la picioare. Să te văd cum stai pe drumuri.